Și acum vă arătăm o filmare de la Caspe. Să vedeți un pescar. Că mulți nu crede că e pescar, decât zice că se duce așa degeaba la pești el. Hai că e pe aproape. E la ora de la Verdada ora. Asta se arate la băieții veseli cum se prinde un pește. Adică la spaniol, știi? Că ăia nu prea cred. E mare rău. Pescar adevărat aici. Pescar adevărat, uite. Oprește, nene, că